Salutare, oameni buni! Să vorbim astăzi puțin și despre vări. Știați că întotdeauna pregătitul unei vări începe cu spălatul vării și se sfârșește la fel pregătitul cu spălatul vării? În felul acesta vom avea un job foarte curat, nu vom mai avea probleme cu șlefuitul, nu vom mai avea probleme cu mizeria, nu vom mai avea probleme cu tot ce ține de pregătitul vării. Pentru mulți bara este un chin, un calvar, dar credeți-mă că bara este una dintre piesele cel mai ușor de lucrat. De ce trebuie spălată bara înainte de a ne apuca de pregătit? Păi, în primul rând, eliminăm toată murdăria. Vom avea peste tot unde au fost ornamente, vom avea curățenie, iar tinighigiul, atunci când va trebui să monteze, deci nu va mai avea probleme, în sensul că mizeria care încearcă să monteze ornamentul respectiv o va scoate înapoi pe piesă și în același timp nici nu mai există riscul ca să zgârie cu acea mizerie și praf. În altă ordine de idei, de fiecare dată după ce terminăm de pregătit bara, trebuie să izolăm absolut toate locașurile unde au fost ornamente sau unde vor veni ornamente. De ce? Fiindcă vom proteja cu încărcarea, să nu mai încărcăm suplimentar orificiile ce trebuie montate ornamentele, iar atunci când bara va reveni din nou la un alt job pentru o altă revopsire, nu mai există riscul de exfoliere. Nu se mai încarcă găurile, nu va fi un chin ca să montezi și să demontezi. Acesta este una din operațiunile cele mai importante în pregătitul vării. Restul este o nimica toată. Când bara este curată, lucrezi și de plăcere și ți iese absolut orice. Acestea fiind spuse, sper să vă fie de folos. Până data viitoare, toate cele bune! Full speed now, yeah, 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 yeah.